Sunteți foarte mulți. O să încep printr-o chestie care mi-e la îndemână, pentru că am foarte mari emoții. Mă numesc George Zafiu și în numele Europa FM vă spun bună seara și mă bucur tare mult că ne-am strâns în această seară la lansarea unei stele, aș vrea să spun eu, a unui artist, a Mădălinei Aldescu, că este Mădălina. Împreună avem foarte multe emoții, așa că am să vă rog prin să ne încurajați în seara asta prin câteva aplauze pentru noi și pentru dumneavoastră, pentru că sunteți aici în această seară alături cu noi, de noi. Acum aproape un an și jumătate, când proiectul Urmează Visul a început la Europa FM, nu ne gândeam că o să strângem atâta lume în jurul nostru, nu ne gândeam că o să găsim atâta suflete care să fie dornice, adică ne imaginam că ar fi posibil ca împreună, nu așa e în teorie, să reușim să facem multe lucruri, dar nu ne gândeam că lucruri, atâtea lucruri frumoase o să se întâmple. Unul din lucrurile incredibile, găsite de colegii mei, de Lavinia, care e și aici, de Elena Tudor, este povestea din această seară. Mădălina e un copil, căci este, e un copiluț, care n-a crescut ușor, n-a crescut așa cum am făcut-o noi toți, i-a fost foarte greu. Împreună cu tatăl ei, cu nenea Nicu, s-au descurcat destul de greu. Povestea lor e tristă, dar pozitivă până la urmă, prin ceea ce se întâmplă în seara asta și ceea ce se va întâmpla în perioada următoare. Mădălina n-a avut o casă, Mădălina n-a avut un cămin, Mădălina a crescut cu un singur părinte și cu toate astea nu s-a dat bătută. Alături de tatăl ei a mers mai departe de fiecare dată. Nenea Nicu e vinovat pentru faptul că la 5 ani Mădălina a învățat să citească și să scrie din dorința de a descoperi ce se ascunde în spatele unor coperți de carte. Din dorința de a citi, de a afla, de a descoperi lumea. Deși știa să înveți să citească și să scrie încă de la 5 ani, doar pentru faptul că n-a avut un certificat de naștere, n-a putut merge la școală, așa cum am făcut-o noi toți, la o vârstă potrivită, așa că la 16 ani e doar în clasa 8-a, își continuă studiile și cât de curând va ajunge la liceu. Așa e, Mădălina? Dacă ne puteți ajuta cu niște șervețele, nenea Nicu, care n-a cedat în studioul Europa FM, a cedat în seara asta. Pentru că vreau să trecem direct la subiect, colegii mei, în urma poveștii pe care cu siguranță ați ascultat-o la Europa FM zilele acestea, s-au gândit că una din surprizele pentru Mădălina ar putea fi lansarea unei cărți. Mădălina n-a știut că noi am tipărit o carte. E adevărat că sunt, cred că, vreo 100 de exemplare care sper să se epuizeze în această seară. Dar e doar primul pas pe un poet adevărat. Luca, e Luca Pastia, colegul meu. Bună seara! Da, și o să aveți surpriza să găsiți între paginile acestei cărți poeziile nu ale unui copil, cum poate v-ați aștepta, ci sunt poeziile unui adult. O să vă facă mare plăcere să vă impresioneze ce o să găsiți în cartea asta. Și cred că este începutul unei lungi călătorii pentru Mădălina. Bună seara, Mădălina! Bună seara! Vedeți ce veselă e? Mi-a schimbat ziua atunci când am cunoscut-o, să știți. Ce te-a inspirat pe tine atunci când te-ai apucat să scrii poezii? Ne spuneai că la un moment dat n-ai coezitar și că ați ajuns să trăiți nu în subsolurile unor case, așa cum ați trăit o perioadă, ci într-o rulotă. Iar rulota era înconjurată de un gard. Și că ai vrut să ieși pur și simplu să rup gardul și să te eliberezi. De asta ai vrut să scrii poezii. A fost ceva foarte spontan. Pur și simplu am luat un gaiet oarecare, un pic, și am început. Uite, am descoperit că cuvintele rimează între ele și apoi tot a devenit foarte simplu. Și sentimentele au devenit mai ample și dorința de libertate a devenit mai amplă. Și până la urmă, cred că, da, rămân la concluzia mea. E cea mai frumoasă formă de libertate și calea prin care mi-asigur nemurirea. Ea este Mădălina Aldescu. Aș vrea să o încurajăm. Aș vrea să mulțumesc unor parteneri care au făcut posibilă întâlnirea noastră din această seară. Mulțumim Diverta pentru că ne-ați primit aici și sper să fie doar începutul unor astfel de colaborări.
Unul din partenerii cei mai importanți din campania Urmează-ți visul și care ne ajută de fiecare dată să ducem dorințele și visele mai departe, să le îndeplinim de fiecare dată, este OMV Petrom. Le mulțumim și lor și am să profit de faptul că Mona Nicolic este în seara asta alături de noi și am să o rog să vină să ne spună și ea câteva cuvinte. Bună seara, Mona! Bună seara! Așa, te rog! Bună seara! Bună seara! Eu am venit doar să văd pe Mădălina, am aflat povestea ei, nu eram pregătită să vă vorbesc, dar mă bucur că sunteți atât de mulți în această seară. Ce să vă spun? OMV Petrom a susținut campania Râncă în linie cu tot ceea ce facem în țara lui Andrei și am întâlnit atâția adolescenți și atâția părinți și atâția oameni care au avut nevoie de ajutor și care atunci când li s-a întins o mână și au fost sprijiniți, au zburat, ca și Mădălina. Știu că lucrul ăsta se poate. În aceeași măsură mi-am adus aminte acum, în timp ce o ascultam pe Mădălina, că acum o săptămână am întâlnit un tânăr de 20 și ceva de ani care mă întreba așa cu ciudă de ce să rămână în România, ce să fac eu aici. Și am avut un răspuns așa din... cam așa. Spunându-i ce facem noi toți care suntem aici. Pentru că dacă am ales să rămânem sau dacă ne-a dat Dumnezeu o cale așa mai grea cum i s-a dat Mădălinei și n-am renunțat, înseamnă că suntem cei puternici și putem să schimbăm lumea. Îl fericit pe Nani, pentru că e greu să fii părinte. Eu vă sunt foarte recunoscătoare pentru că aș vrea să fiți exemplu multor părinți care nu fac nici măcar un sfert din ceea ce ați făcut dumneavoastră. Eu am avut o problemă cu copiii mei care aveau de toate. Am avut o problemă, în sensul că știți cum sunt, știți toți cum sunt copiii care spun vreau aia, vreau aia. Se compară cu alți copii de la școală, se uită cum sunt îmbrăcați, au senzația că lor ei n-au suficient și că oricât le-ai dai, toți sunt nemulțumiți. Și am avut un moment acum foarte mulți ani, cred că sunt vreo 13, Maria mea era mică, în care am zis ce să fac eu cu acest copil ca să o fac să prețuiască ce are și viața pe care o are. Și am luat-o cu mine în una dintre primele campanii pe care le-am făcut în Petrom, care mi-e foarte dragă, se numește Fiști tu Moș Crăciun, în cea mai săracă localitate din România, care se numește Slobozia Nouă, este undeva în mijlocul Moldovei, spune că e polul sărăciei. Unde mergeam de Crăciun, înainte de Crăciun, să ducem cadouri copiilor foarte sărași de acolo. Și am luat-o cu mine. Și am ajuns în miez de noapte, într-un frig nebun, căram cadourile de la unii la alții în niște case fără lumină și cu niște copii fericiți că vedeau că primesc un pic. Și cred că a fost un moment în care ceva la ea s-a schimbat. Dar este greu pentru noi să găsim o cale să le spunem copiilor noștri că se poate. Nu știu cât de greu v-a fost, dar vă felicit din tot sufletul. Și Mădălina, ce să spun, cred că trebuie să ne, nu știu, să ne întâlnești mai des, așa, să ne vorbești cum ai vorbit în seara asta, pentru că avem foarte multe de învățat de la tine. Să zbori, libertate maximă, felicitări vouă, pentru că este una dintre cele mai frumoase de inițiative pe care am văzut-o de la niște ziari, jurnaliști, și asta este foarte rar în România și vă felicit pentru felul în care ați făcut tot demersul ăsta, pentru că ei caută oameni care să-i ajute, îi pun împreună, este ceva absolut minunat și vă mulțumim noi, cei din țara lui Andrei, pentru că sunteți în spiritul nostru și să vă mulțumiți toți. Am senzația că e Crăciunul. Da, păi chiar venim moș Crăciun în seara asta. E Crăciun. Felicitări!